Frigiderul plin de Crăciun și Anul Nou înseamnă multă mâncare aruncată imediat ce au trecut sărbătorile. Un sfert din produsele cumpărate nici măcar nu sunt scoase din ambalaj. Însă, cu toate acestea, mehedințenii s-au arătat a fi mai cumpătați în a cumpăra în exces alimente, iar în acest an au fost mult mai chibzuiți. Risipa alimentară este întoi în perioada sărbătorilor de iarnă. Românii sunt recunoscuți prin faptul că în această perioadă își cumpără alimente de 3 ori mai mult decât o fac în mod normal, alimente care ulterior ajung în containerele de deșeuri menajere. Mesele mehedințenilor au fost și în acest an bogate, însă tot mai mulți au învățat faptul că nu-i necesară cumpărarea excesivă a alimentelor în prag de sărbători, dacă ulterior vor ajunge la gunoi. De regulă, nu cumpăr mai mult decât îmi e necesar și nici nu arunc. Deci, trebuie să învățăm ca în afară. Afară se gătește pentru câte persoane ai la masă. 3-4 porții și dacă mai rămâne o porție, o încălzește pentru a doua zi. Culmea, vă dați seama? Ei, când noi vom învăța aproape ca afară să gătim sau să ne aprovizionăm, să spun așa, atunci va fi bine. Până atunci românul e învățat ca pe vremuri. Să adune, să aibă ce să arunce. Am cumpărat doar fructe și foarte, foarte puțin. În fiecare an până acum am făcut tot ce trebuia, foarte multe pregătiri și bineînțeles că s-au aruncat și ne mai cultivăm și noi și ne dăm seama la un moment dat că trebuie să nu mai aruncăm mâncarea, să nu mai aruncăm banii. Mai sunt și gospodine care nu s-au putut abține din a cumpăra și pregăti tot felul de bunătăți pentru a avea pe mese de Crăciun și Anul Nou. Am cumpărat, că așa e românul nostru făcut. În general, românii au făcut o tradiție din statul la cost de sărbători pentru a se aproviziona cu alimente. 40% din bugetul de sărbători reprezintă doar alimente. Sunt destui, însă cei care își umplu peste măsură coșurile cu produse din care o parte ajung la gunoi.